Bine v-am regăsit, dragii mei! Iată că ne-am reîntors la o nouă poveste. Acesta este tabloul dulce de astăzi și cărțile mele, Delicii de poveste, Poveștile inimii și Tărâmul florilor. Sper să vă placă, să procedem la poveste. Povestea de astăzi se numește Concursul de frumusețe pentru pești. Cei trei prieteni plecară din nou la drum, înotând fericiți deoarece făcuseră încă o faptă bună. Și cum mergeau ei gânditori, Steluței îi veni ideea să se joace de avați ascunselea. Când auziră Cleștișor și Albinel, fură entuziasmați că simțeau nevoia de o repriză de joacă. După ce numărară, 1, 2, 3, peștele ardei sare între ei și transformă în lei. Ieși să mijească Albinel. Așadar, acesta a început să numere din 2 în 2, căci așa îi plăcea lui, până la 40. Când deschise ochii, Albinel se uită împrejur, dar nu văzu pe niciunul dintre prietenii săi. Apoi începu, încet, încet, cu luarea minte, să se deplaseze spre o nișă dintr-o stâncă, deoarece văzuse niște bule de aer ieșind pe acolo. Aruncă o privire prin despărțitură și ce să vezi? Steluța și Cleștișor uitaseră de joc și se uitau hipnotizați la un eveniment care se petrecea sub ochii lor, și anume un concurs mondial de frumusețe pentru pești. Albinel se duse în spatele celor doi prieteni și strigă: "Bau!" Aceștia săriră speriați, dar văzându-l pe prietenul lor, râseră și arătară marea de pești exotici ce își atălau frumusețea prin fața unui juriu format din somitățile oceanului, de la peștele spadă, profesor de sport, la peștele fierăstrău, antrenor de succes, ac de mare, designer internațional, până la dragon de mare, actor și regizor de filme. Concursul se desfășura într-un amfiteatru natural, unde doamnele și domnișoarele peștoaice purtau solzi de culori vii și multicolori, sau solzi de o singură culoare, dar strălucitoare, iar domnii pești se umflau în sol și se unduiau artistic, creând un adevărat festival de dans și culoare. Muzica era îmbietoare și totul părea un bas frumos. De asemenea, existau și forțe de ordine ale peștilor, din categoria scorpie de mare, care patrulau în afara amfiteatrului, dar mai trăgeau cu ochiul spre defilările și activitățile concursului, deoarece ce-i frumos atrage privirile. Trebuie să vă spun că acest concurs de frumusețe adunase cele mai frumoase, inteligente, abile și talentate exemplare de pești din toate mările și oceanele planetei. Avuseseră loc concursuri locale și regionale, unde se derulaseră probe de frumusețe, inteligență și aptitudini. Așadar, Steluța, Albinel și Cleștișor priveau absorbiți evenimentul în desfășurare, mirându-se de curcubeile vii ce se perindau prin fața ochilor lor. Selecția candidaților pești era la proba de aptitudini, când fiecare își etala talentele în domenii diferite, ca dansul, muzica, actoria, desenul, pictura și altele. Și cum toată lumea privea cu interes proba, iată că se dădu alarma de pericol iminent. Iar toată lumea peștilor se precipită și o luară care încotro speriați de moarte. Însă amfiteatru fusese deja asediat de un grup de orci sau balene ucigașe, așa cum mai sunt denumite, deoarece sunt foarte feroce. De fapt, ele fac parte din familia delfinilor, dar mărimea lor, ajungând până la 10 metri lungime și circa 10 tone în greutate, fălcile puternice și cei 50 de dinți conici cu care atacă peștii, chiar și rechinii,
cefalopodele, iar uneori și mamiferele marine ca delfinii, focile și vitrele de mare le fac să fie cele mai de temut mamifere marine. Datorită inteligenței lor specifice, orcile atacă în grup, făcând strategii de vânătoare, iar acum o parte din ele înconjuraseră amfiteatrul, iar altă parte înnotau pe deasupra acestuia, prinzându-i pe cei prezenți ca într-o oală. Deodată totul se întunecă, iar teroarea plutea în apa, nu de mult strălucitoare și pacifistă. Cei trei prieteni, într-un moment de teamă extremă, se îmbrățișară și se rugară providenței să-i scoată din acest vis urât, căci îl percepea ca pe un vis din care sperau să iasă nevătămați. Totuși, băieții își aduseră aminte brusc că vrăjitorul cel bun, care ajutase ca jucăria lor magică să ajungă la Alin, le dăduse un ban fermecat, care transmitea SOS prin vibrații de iubire, dacă posesorul lui era un om bun. Și, în scurt timp, când toată lumea amuți ca prin minune, așa cum se instaurează liniștea înaintea unei furtuni, în acel moment unic se auzi un glas puternic ca un tunet, urmat de o lovitură ce învolbură apele neclintite. După o clipă ce parcă dură o veșnicie, lumea peștilor deschise ochii cu sfială, constatând că totul se luminase, iar deasupra amfiteatrului se afla însuși zeul mărilor, vestitul și unicul Poseidon, care era cunoscut în antichitate la greci ca Neptun, cum îl denumeau romanii. El se uita fascinat la bieții pești care aveau lacrimi de fericire în ochi, căci zeul se arăta extrem de rar supușilor săi, iar acum îi și salvase, datorită celor trei copii buni. Poseidon le paralizase pe orci cu tridentul, deoarece nesocotiseră ordinul lui, prin care spunea că evenimentele de acest fel sunt ocrotite. Așadar, el le arestase pe balenele ucigașe. Acestea trebuie să facă muncă în folosul societății marine. Toată lumea mulțumi zeului, iar acesta se așeză pe o stâncă și le spuse că vrea să asiste la acest frumos eveniment. Marele fu uimirea și bucuria organizatorilor, dar și participanților și publicului, aflând această hotărâre a vestitului Poseidon. Cei trei prieteni fură chemați de către cei din staful zeului pentru a se înfățișa acestuia. Cu mare emoție, Steluța, Albinel și Cleștișor ajunseră în fața lui Poseidon, care, cu afecțiune vădită, îi felicită pentru faptele lor bune, realizate prin prietenia adevărată ce se crease între ei, în drumul spre concursul internațional de proiecte. Zeul le dărui fiecăruia câte o amuletă, despre care veți afla în episodul următor. Dragii mei, nu uitați să intrați pe pagina mea de scriitor, Gabriela NG, dar și pe canalul meu de YouTube, unde veți găsi toate episoadele cu povești, dar și pe cele culinare. De asemenea, vă invit să cumpărați cărțile mele de povești pe care vi le-am prezentat de pe site-ul libris.ro. Eu vă doresc multă sănătate, vă pup, pupici eterici, să ne vedem cu bine în episodul următor.